În sezonul trecut a fost mare bătaie pe locurile de Superliga în fotbalul mic din Vâlcea. De această dată, doar 11 echipe s-au înscris în competiția care va da viitoarea participantă la barajul de promovare în Liga a treia. Au dispărut mai multe echipe cu pretenții, cea mai importantă dintre ele, Cavalerul Trac Cernișoara, grupare care a dat impresia că se poate lupta pentru titlul de campioană, dar care acum nu mai există. Astfel avem Posada Perișani, FC Băbeni, Cozia Călimănești, Lotru Brezoi, Viitorul Dăiești, Minerul Costești, CS Mădulari, Flacăra Horezu, FC Păușești Otăsău și Unirea Tomșa. Teoretic, lupta pentru titlul de campion a județului se va da între Posada Perișani, Flacăra Horezu, Cozia Călimănești și Viitorul Dăiești. Campionatul se va disputa în prima parte a sa în sezonul regulat cu meciuri tur-retur. La finalul lui, primele 6 clasate vor merge în play-off, acolo unde prima clasată o să fie campioana județului Vâlcea și va merge la barajul de promovare. Următoarele 5 clasate la final de sezon regulat merg în play-out, acolo unde retrogradează direct doar ultima clasată. Este posibil însă să nu retrogradeze nimeni, având în vedere interesul slab pentru Superliga. Posada Perișani este de departe echipa cu cel mai bun lot din viitoarea ediție a Superligii. Trupa antrenată de Mitică Teleșpan a reușit câteva transferuri importante în această vară și se va putea baza, printre alții, pe Lucian Iorda, Dragoș Geantă și Alex Ionescu, toți foști fotbaliști la CSM Râmnicu-Vâlcea în campionatul trecut. Și Flacăra Horezu a făcut câteva transferuri, în timp ce Cozia Călimănești a adus mai mulți fotbaliști de la Pitești, unii dintre ei reușind promovarea în Liga a treia cu FC Argeș-Pitești. În fine, și FC Băbeni a fost o grupare activă în această vară, aducând mulți fotbaliști care în sezonul trecut au evoluat pentru Cavalerul Trac Cernișoara, echipă care a abandonat lupta.